Salut! În acest episod o să vă arăt cum să face un fel de aragaz pentru camping, că am înțeles că vin vremuri stupide și o să se împute treaba. Deci totuși e bine să fim pregătiți. Pregătiți, pardon. Și o să vă arăt, foarte simplu e de făcut. Deci aveți nevoie de o freză sau un clește sau orice. Să tăiați tabla asta la o cutie de aia de ce a fost de aia pentru bebeluși, o cutie de asta de fier sau una din aceasta. Cutie de asta mare. Se găsește la supermarket de margere, bla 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 bla. Și am aici o pastă specială, e foarte ieftină. Se ia, dați bine ce scrie pe ea ca să luați și voi dacă vă trebuie. Pastă de încălzit. Ține 3 ore. 3 ore. Foarte bună. Și costă foarte ieftin. O de asta. Are gel în ea. Un fel de spirit gel. Sau poți să bagi și spirit. Că e ieftin. Și nu mai plătești la gaze când faci mâncare. Și poți să și te încălzești. Bun, să vedem. Deci am aici o cutie. I-am făcut un fel de... Acum îi dau foc un pic. Vedeți, da? Acum nu face o căldură mare. Dacă o bag în această conservă și îi dau foc, face un fel de tornadă de foc. Tornadă, uite, se vede destul de bine. Care face o căldură foarte mare. Și poți să gătești la ea. Foc. Când ești în pădure, îți trebuie multe supe de-astea instante, care ține o grămadă de timp. Și dacă n-ai apă de ploaie, apă din gârlă, apă de munte, unde se găsește. Îți trebuie și un bec UV pentru să dezinfectezi apa și un filtru ca să filtrezi apa. Deci, asta e și lanternă și bec UV. Când e cu plasticul ăsta pe ea, nu prea are efect. Deci putem să ne uităm la el, dar în schimb poți să faci multe alte. Bla bla bla. Și cum facem noi o supiță? Uite, deja a început să scoată abur. Mai arde? Arde. Așa, și să facem o supiță. Să vedem, ne iese. Pun un pic pe pauză, că nu pot să desfac asta cu 2 mâinile. Am pus supița și acum să pun apă și să vedem cât timp se face. Oh! Bun, să așteptăm câteva minute și să bag și niște de-asta găluște. Supele astea sunt 1 leu și ceva la magazin, la supermarket.
Când vine războiul, când vine domnul Putin o vizită pe aici, să dea o bombă sau unde... Cel mai bine e să vă pitiți la țară, dacă aveți noroc, sau în pădure. Luați-vă cât mai multe provizii, că nu se știe ce zile negre urmează. Că na. Războiul bate la ușă și totuși eu m-am pregătit. Să nu uităm să folosim acest lucru. De poc. Și așa se face haleala în pădure. I-am să încălzit. O, se încălzește, bun. Deci merge. Și vom aștepta. Să mai pun niște date. Puteți să puneți mai multă pentru mai multe persoane. Da. Vă trebuie o grămadă de lucruri să supraviețuiești în pădure, că poate ai norocul că acolo să nu vină rusul sau Putin. Dacă n-aveți bec de ăsta, ca să-ți facă mai bine treaba, îi desfaci capacul ăsta ca să dezinfectezi apa, că atunci radiază. Se simte și mirosul de radiație UV și nu te uita la el. Deci îl pun așa, îl aprind și nu te uita la el, că o să îți radieze ochii și o să ai o durere de ochi insuportabilă. Lăsăm așa pentru câteva minute. Da, se simte și mirosul de radiație. Pă, tot ce miroase la radiație. Sau putem să folosim pe ăsta. Tot e un bec UV. Putem să-l băgăm direct în apă, așa. Și îi dai drumul și dezinfectează apa. Bine, mersi. Poți să-l folosești. Bun. Și ia să vedem. Mai amestecăm. Facem aici mâncărică pe pică. Bun, hai că se încălzește rapid. 9 minute. Ca să nu vă plictisesc, o să vă explic ce trebuie să ai într-un rucsac de supraviețuire. Trebuie să ai la tine lanterne, baterii solare, sunt foarte ieftine, lucruri pliabile care să supraviețuiești în pădure în zile negre. Multe provizii, mâncare, apă, cort, sac de dormit, bla bla bla. O să vă arăt în alt episod ce trebuie să ai într-un rucsac de supraviețuire. Și cel mai important e să aveți
spray-uri lacrimogene la voi. Spray-uri care dai la ochi. De alea de urs. Știți de ce? Pentru că când e război, când e mai ales război și lucrurile se împute, lumea o să fie panicată rău de tot. O să nebunească. Deci legea junglei direct. Și dacă tu ai mâncare, riști să o mierlești, pentru că ei atât de nebuniți vor fi să caute mâncare, încât dacă tu ai mâncare, o să te atace pe tine și o să dai colțul. Trebuie să ai la tine multe chestii, multe. Și asta e viața, n-ai ce să faci. Trebuie să te adaptezi. Acum Dumnezeu cu mila ce vrea să fie. Cauți aici, deschizi YouTube-ul. Mai merge în net. Cauți aici, deschizi YouTube-ul. Și scrii aici. Ce faci dacă vine războiul? Și uite, dă tot ce aici. Multe chestii. Ce faci? Și nu, ce mă enervează. Și dă aici. Începe război, bla bla bla. Și mai multe chestii. Începe războiul, profeții, bla bla bla, tot felul de nebunii care te bagă în spaimă. Nu știu dacă ăștia au făcut pentru bani, că așa sunt youtuberii, la aia fac videoclipuri. Să facă și în bănuți acolo. Ori nu știu, ori să ne avertizeze, să ne sfătuim și noi. Și adică mai are puțin și se face haleala. Ok? Și cum să vă explic? Noi facem parte din NATO. Și e cam nasoală treaba pentru că am înțeles că Rusia urește pe cine urește, mă? Urește pe ăștia, pe NATO, pe bla bla bla. Și motivul este că să nu vine războiul, este că Ucraina vrea să se bage în NATO. Și lui Rusia nu-i convine și de-aia s-a împutit lucrurile. Să sperăm să nu se întâmple nimic, dar sfatul meu este să fiți pregătiți că nu se știe. Să nu vă treziți cu o bombă în cap. Dacă e cu nucleara, e și mai rău. Dacă dă o bombă nucleară, la ce bombe nucleare sunt în zilele noastre? Eu sunt pregătit, eu mă salvez cu muniție, cu tot felul de lucruri, cu alimente, cu toate cele, că nu se știe. Este mai bine să fii pregătit, să nu se întâmple, decât să nu fii pregătit și să se întâmple. Uite că s-a făcut. S-a făcut haleala. Cea mai bună mâncare în pădure. 1 leu 20. O porție bună de haleală. Merită. Încă ceva. Când vin vremuri grele sau război, banul nu mai contează.
Deci poți să arunci cu banul în stradă, că nu dă nimeni nicio pâine. Cine are produsul, ăla e bogat. Să știți de la mine. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dumnezeu cu mila. Și vă salut.